Bună tuturor, v-am găsit la un episod. Astăzi, aici, în Capadocia, trăiau strămoșii noștri. Aici trăiau strămoșii noștri și oamenii pe care aici locuiau strămoșii noștri. Trăiau strămoșii lor, deci erau strămoșii noștri. Aici trăiau ei, înțelegeți? Și pe aici, așa, se vede tot și pe aici se vedeau și se ascundeau de romanii care veneau să facă prostii. Iar aici era bucătăria. Aici era o cămară pentru ei. O cămară. O cămară foarte food storage. Așa. Apoi mai vedem aici se ascundeau animalele toate. Aici este living room. Aici stăteau ei. Nu, acolo ai voie să intri. N-am voie? Nu. Și aici Poți să te roșie. este un ghid cu noi aici. Poți să te roșie. Aici era lucrurile. Aici era. Très bien. Super. Allez, let's go. On y va. Aici stăteau ei. Aici era balconul, aici sus, deci aici sus era balconul. Aici nu știu exact ce era, un dormitor ceva, sigur. Dormitoare, sunt mai multe. Arată săgeata. Să vedem ce mai este. Iar aici dormea cineva, aici așa. Și aici era un dormitor. Aici dormea unul. Da. Aici era tot ceva. O sufragerie ceva, nu știu. Aici stăteau, aici o cameră așa. Și aici tot o cameră, aici ceva. Aici dormeau animalele care se băgau prin peșteri și aici era... Da. Și acum intrăm prin peșteră. Ce îngustă e, atât de mică. Și tot așa cineva. E atât de mică, e atât de îngustă, eu trebuie să mă plec. Aici tot o cameră. Mă doare spatele, nu mai pot. Așa. Aici, așa. Și aici e un fel de living room. Aici făceau baie, puneau apă, se duceau, aveau apă din cămară și făceau baie. Aici era WC-urile unde se făceau nevoile. Uite, aici nu mai e chiar atât de îngust. Mergem. Și aici o cameră. Mergem în față. Așa. O cameră. Tot o cameră așa. Și aici aici era ceva de animale unde dormeau, da. Aici tot dormeau. Și aici este tunel. Ei aveau un tunel pe care trecea dintr-o parte în alta ca să poată conștientiza și să aibă mai multe lucruri. Ei treceau dintr-o parte în alta. Aici dormeau astea mici. Vai de capul meu, iar trebuie să ne aplicăm aici. Nu pot să merg, ce m-a lovit în cap. Săracul ăsta, nu o să veni. E foarte greu. Aoleu! Bă, mă doare cap. Băi, guys, mă doare capuțul meu. Mă doare cap. Îmi dat drumul la Blitz. În sfârșit. Aici ce era? Mai bine să fii mic, băi, Dominic. Aici alea. Acolo era ventilator. Aici era ventilator. De pomul ăsta. Ia uite. Aici era un ventilator. Go, Justin, go. De acolo era ventilatorul. Ați văzut dacă săreai acolo mureai? Vai direct.
Aici dormeau chestiile foarte, foarte, foarte mici. De astea sunt gropile pe aici. Dormeau chestii mici, așa cum sunt păsările, pui, înțelegeți? Ventilator, Vani. Așa. Să se regăsească. Și era un ventilator acolo. Ventilatorul ăla Adânc era ventilatorul acolo? era foarte adânc. Ventilatorul acela. Și aici am luat, uite, cuie care a construit orașul subteran, înțelegeți? Da. Și în orașul subteran e foarte, foarte bine, pentru că este frig, dar mai ales Mai coborâm, mă? trebuie să coborâm, deci este foarte mult. Deci trebuie să coborâm, am dat și cu capul. Mă doare spatele deja. Bă, guys, mă doare spatele de nu mai pot. Mă doare spatele. Este bani. Așa. Și acum avem... Dați-mă în față, nu văd de la mine. Sunt niște și români pe aici. Aici era pentru... pentru copii mai mici, mă refer pentru copii. Rafturi. N-are mă nicio scurtătură? Iar aici, aici dormeau animalele. Animalele care dormeau. Și aici era o baie sau dormitor, ceva. Deci puneau chestii și dormeau. Uitați și voi sunt semnături pe aici. Voi nu se vede, dar sunt foarte multe semnături. Da. Uitați-vă și voi, m-am băgat. Nu mi-arăt fața pentru că nu mi-arăt. Yay! Sunt mictitica, la. Acolo m-am băgat în mictitica asta, în asta m-am băgat. Aici erau niște chestii specifice lor. Aici puneau mere, fructe, de toate, înțelegeți? Da. Facem parcurs pro. Parcurs. Am făcut parcurs pro. Hello. Hai mă, intră acolo să-ți fac o poză, hai. Aici, cred că v-am arătat. Intri să fac o poză aici? Trecem. Cu camera, hai, intră, să nu într-un. 3, 4. Aici era living room, uitați aici. Living room, era sufrageria aici. Și aici, nu știu exact ce era un fel de bucătărie combinată cu sufragerie. Iar aici intrăm și aici, uitați ce sus de tot e un balcon, un fel de balcon și nu mai sunt nături pe aici. Și aici sus este ceva specific lor. Iar aici nu știu. Acolo este podul, are dreptate. Aici Intră acolo să-ți fac o poză. ia să intrăm noi. Așa. Da, foarte tare. Și pe aici era ceva ciudat. Aici nu știu exact ce era, pentru că este plin de nisip. Era ceva cămară, nu știu. Aici strămoșii, pentru că se ascundeau de romanii pe care veneau și îi făceau. Adică îi vreau, se ascundeau aici, dar mai întâi, pentru că erau anunțați că războiul vine, Deci ei nu erau anunțați că războiul vine. Ei se duceau înainte să ia cum se numește? Să ia mâncare și de toate pentru a putea aici. Așa că cum cu atât și că ați zis dacă ne-a văzut, nu uitați să apăsați butonul și de like și de zi la revedere. Pa, pa!